Asta e, mă. Extraordinar. Hei, dacă nu ai aflat încă, ENEB îți oferă cele mai noi și extravagante jocuri la un preț de zici că e Black Friday. Dacă dorești să intri, linkul este în descriere. Salutare, bine v-am găsit la un nou episod din Hogwarts Legacy. Fraților, astăzi continuăm acest joc minunat pe care l-am început data trecută și acum vom continua. Fraților, dacă mai doriți episoade cu acest joc, nu uitați să apăsați un like, să vă abonați și să activați clopoțelul ca să fiți informați câte ori mai posta. Și haideți să-i dăm drumul să vedem ce o să facem astăzi. Acum trebuie să urmărim pe doamna profesoară. Avem o... S-a blocat un pic jocul. Ok, hai că-și revine el încetul cu încetul. Probabil pentru că nu prea m-am plimbat. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Okay, can you tell me more about James' class? What exactly is Defense Against the Dark Arts? Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, zice focuses on how to defend oneself against the evils protecția împotriva artelor negre, împotriva magiei negre. Is required for those who aspire to become aurors. S-ar putea să fiu eu auror. We are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. S-ar putea să merg și eu acolo, nu de alta. What's Hogsmeade? You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Ok, și să mai zicem de Charm Arts. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy magii. Abia aștept să-l He's a facem. clever and entertaining wizard and a talented teacher. Hai să vedem. Ok, thank you, Professor. Thank you, Professor Weasley. S-a buguit. Uite pe aia care on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly deci am învățat basic-urile. De-aia noi știam să facem la început magii. Și de-aia... Ok, am înțeles. Awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Ok. I'm afraid there is in fact. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself. Am dat o leacă de detalii, dar nu contează. Vede că ne-am apropiat mai Speak of bine. the devil, Professor Fig. Professor Fig, Your este. ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics. Văd că se mișcă foarte bine acum jocul, n-am mai avut probleme la I'm afraid I can't take all the chestii. credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Am văzut că, bă, aici încercat să facă ăștia mișcarea din buze cât de cât asemănătoare cu ceea ce zic, dar nu prea le-a ieșit. Am văzut jocuri mult mai bine realizate. Asta e una din detalii de care pot zic că, nu știu, dacă m-au interesat pe acesta. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Ok. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Ok. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today. Deci mergem la două clase I'll azi. explain more about those assignments I mentioned. Ok. And we'll see if we can't Deci get mergem you să vedem to și cum ne Hogsmeade apărăm de for magia those neagră. supplies. Sper să învăț magia aia neapărat. Aoleu. Sper să învăț neapărat să... Aoleu, trebuie să vorbesc cu profesorul ăsta. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Seamănă cu un șobolan, mă, are Did I față de hear you șobolan. and Professor Weasley talking about exploring ruins? Noi zic că nu a fost Yes, nimic. sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say,
I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Asta cu ăsta am Yes, fost noi well, atunci. Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right Ăsta e al to keep nostru the de details to încredere, nu-i yourself for problema. now. We don't know Am adus where aminte. this path we've embarked upon will lead. Deci Fig îl cheamă. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left Deci să between înțeleg us. că nu prea să nu mai dau detalii, că o să Now, zică la as maestru și capable la as you maestru are, la... I believe the Șeful. ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Ok. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Hai să deschidem, ce că trebuie să deschidem cartea. The quest log, ia să vedem noi. You can track, dar nu știu pe care deschid. Deci, track and, ok. Deci am luat track quest. Da, că acolo The sunt map is casele. enchanted to help you find your way. This will be Ok. incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead. What with Mi-a dat ceva classes and a carte trip ca to să ne Hogsmeade for ghideze exact unde trebuie supplies, să mergem. including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. Deci trebuie să mergem I să shall luăm... reach out when I have more information about our mysterious locket. Trebuie să-mi iau For o now, baghetă sau ceva focus de on your genul. classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Deci trebuie să mă ocup foarte mult de, hai să zicem, de studiul meu. Am făcut quest-ul complet, trebuie să deschis ușa. Wait, accuracy cast compass. Ok. Trebuie să trească neapărat să găsesc, uite că am mai găsit unul dintre asta. Handy Okay. resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Eu am ales ăla mai greu, o să iasă să urcăm pe scări. Hai să vedem unde trebuie să mergem. Primul curs, teoretic. Hai să, înainte de toate, hai să-l luăm și pe ăsta. Așa. Ăsta e împotriva magiei negre, cred că. Ok. Hai să vedem. Is that all you've got? Nu-s din același... Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. Ok. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Cunoștințe, auzi. Că de unde știu To eu, the nu știu ce. Și wise, age cunoștințe. Mare matters lucru. very little. Today we will review a spell that has saved me from death Levioso. at the hands of dark wizards Învățăm azi more Levioso. times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Nu se poate apăra. Poți să-i dea orice lovitură după One aia. thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, Ok, deci... especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Ok, hai că trebuie să învățăm Levioso, aparent. Ok. Ok, hai că mi-a ieșit. Am învățat Levioso. Hai să vedem cum funcționează. Levioso. Levioso. A reușit. Foarte tare. Now, let's try something a little larger. Oh, stai că o să mă pună pe mine să încerc. Da, pe mine o să mă pună să încerc, cel mai probabil. Da, uite, pe mine m-a pus să încerc. Hai să vedem dacă putem să-i dăm... să-i dăm la bobiții. Că eu aparent... Let us begin with the basic cast. Deci...
Stai că nu știu ce trebuie să fac. Ah. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Ok. Remember, a surprised opponent is a weak. Good. Now, well done. Ok, hai că tare, Levioso. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Ok. This should be good form. I know. Must be your first duel. Let's just say I'm a... I do enjoy lively duels. Ok, hai că nu-i chiar așa de greu. Dar l-am scos. A căzut, gata. Am câștigat. Pentru că l-am dat jos. Easy. Not bad for a beginner. Și că not bad for a beginner. You give as good as you get. Au fost destul de simplu, amici, îmi pare rău să te anunț. L-am dat jos, nici nu am apucat să dea în mine. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Points to Thank you, Slytherin. Professor Hackett. Am luat puncte. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. Deci aparent are o să aibă așteptări foarte mari de la mine, profesoara. Pentru că vede că mă descurc destul de bine. Vreau să învăț să fac neapărat Avada Kedavra, nu mă interesează, pe aia vreau să o învăț. Dacă ajung să o învăț pe aia, e bun. De-aia cred că învăț abia ultima. Sau nu știu, care o să am un curs special de magie neagră unde o să învăț magiile alea, cred. I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Ok, hai că am învățat o nouă magie. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Levioso. Ok. E bine, hai că e bine. Hai să vorbim cu el o I leacă. enjoyed that. Hai că mi-a plăcut. Was quite something. Da, m-am distrat, că i-am dat două bucăți și s-o tras pe dreapta. Practice. Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Mai vrea să practicăm? It was never used my wand in combat. I've had my share of wand combat. No. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Be coy. Magic requires intention and talent. Okay. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. El acum crede că fac parte din ceva organizație. Sună Unsanctioned? I don't know. Sună așa School rules suspicios. are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. Că să ții studenții în întuneric. Cum adică să ții studenții în întuneric? Nu ajută If chestia you asta. want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Deci să învățăm Whether să it's joining spargem a secret dueling regulamentul. club Normal, vă or dați seama că o să sneaking into învăț the alea. restricted section of the library. You just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Vedem dacă am avut noroc Look sau for Luke skill. and Brattleby Dar near the după cum clock se pare am tower avut entrance. noroc. If you're interested. Chiar am curios dacă aș fi putut să-l bat. Uite că e un chest aici, dar nu știu unde e. Deasupra? Mă, mie mi-arată că e un chest, dar nu-l văd. Mă, ce? Am făcut level up. Uite... You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Trebuie să cobor pe scări aparent și am alt curs undeva, cred că trebuie să urc pe scările astea. Da, aparent da. Și cred că aici, unde o să urc sus, aici o să găsesc și chestul. Bă, stai, hop. Unde-i tabloul ăla? Nenoro. Aici? Nu. Poate e aici? Nu cred. Nu. Unde-i tabloul ăla? Că aș avea nevoie de tabloul ăla. Ca să le colecționez, să mă pot teleporta oriunde și oricând vreau și oriunde și cât de des aș putea. Ajută, uite, e unul aici, Easy.
Și stai. Unde-i măcelă? What the f... A? Cu siguranță nu-i nimic suspect în toată tevatura asta. Bă, dar zici că e unul mai sus? E ceva și mai sus? Trebuie să mă uit să văd, că eu mai sus nu pot să urc, gen. Ba da, mă, trebuie să ajung cumva mai sus. Aaaa, uite, bă, da, bă, uite aici cât de smart. Nu știam că poți să urci mai sus de atât. Uite, mă, unde avem, cât avem de urcat pentru clasa profesorului ăstuia. Mă duc deschid chest-ul. Avem chest aici undeva sus. Unde-i, mă, chest-ul? Mă, ce? And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Reveal? Rebellion of And by 1752? the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! Trebuie să I won't say rezolve my ceva. goodbyes. I shall Revelio. see the boy who says you're telling I'm not lies. telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fine, A, fine. rol, It's a mâncați, aș golden trebuie să fact. fac Was the rol. minister a boot Deci or trebuie the să-mi minister iasă a flack? 4, Stop 12, it, 3, Peeves. You'll get us 5. in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough. A, stai că You'll get aici us all e un... detention. Mă, dați mai multe. And you're both Mă, wrong mă, anyway. ce? It was Hephaestus Gore. Stai un pic, că trebuie să aflu un semnul întrebării și două dintre astea. Cred că trebuie să facă parte de aici, că de altceva nu mi explic. Da, ăsta îi. Și calul îi. Teoretic, eu ce trebuie să-mi iasă? Deci, 3, 0, 3, 0, 3, 5. Mă, trebuie să fie ceva, o regulă. Deci e 3, 5, 0. 0. Cred că e 0 plus 3 plus 2 egal 5. Are vreun sens? Ia stai așa că am văzut aici o ușă. Level 1 loc. Mă, dar trebuie să aibă aici un sens. Trebuie să fie ceva aici. Că nu știu ce sens. Teoretic nu știu. Revelio. Trebuie să fie ceva care să-mi arate calea. A, uite. What? You can't imagine how inconvenient. What? Dar aici începe misiunea, mă, dar eu n-am chef să mă duc aici în clasă încă. Vreau să văd care-i faza aici, că aici trebuie să fie un sens ceva. Ok, o să încercăm să-l facem. Acum, haideți să trecem totuși la misiune, că nu, nici nu-mi dau seama ce trebuie să... A, dar pot să intru aici. Revelio. Avem asta de Revelio. Avem... nu avem nimic aici care să ne ajute. Haideți totuși să... O să urc aici sus. Încă e încuiat, mâncați așa. Ok, nu ne limitează jocul foarte mult, deci trebuie să facem misiunile. Eu am crezut că putem trece. Ok, deci asta teoretic e pentru magie neagră acum. O să învățăm apărarea de magie neagră. Behind you. There is an open seat here. Tu de acolo. Uite ce frumos e fata. Hello, I am Nettie. Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Aoleu. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be Ah, a nu, aici crucial facem year in charmuri. your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Celălalt am Now, făcut. everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Oricine? Poate știu eu. I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Deci ăsta ascultă, e genul ăla de profesor care ascultă. Și o să mă asculte pe mine. Even remember how to perform a basic summoning charm? Well,
it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Aoleu. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Deci o să trească să prind cumva cartea sau o să trească să fac ceva. Haideți totuși să vedem. Oh, Acio acum învățăm. Altă magie. Asta e magie neagră? Nu cred. Nu. Acio. Ok, asta e chiar faină, magia asta. That is not bad. Acio. You are a swift learner. Zice că sunt un învățăcel destul de bun. Bă, învățăm, bă, nu suntem chiar atât de proști. Bine, suntem proști, dar nu contează chestia asta. Bine, eu cred că s-a emoționat că nu au văzut-o pe asta și nu au vrut să se facă de râs. As you all seem to have the basics down and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Deci nu vă vine, deci nu o să vă vină să credeți. Deci nici nu aveți vedeți cu un clip, sigur nu o să fac live. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Ce râde. Ce face mă? So why don't we have our newest students start us off? Deci ce trebuie să fac? Deci trebuie să trag ningile sau ce trebuie să fac? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm. Excellent control there. Okay. Now, think of this like gobstones, if you will, but splendid! Don't lose your composure. Ok. Încercăm încă o dată. Very good. Aproape 40. Am făcut cam 40 de puncte. Very good. Points to Slytherin. Am făcut puncte la Slytherin. Certainly Slytherin. no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Aoleu, pune pe Miss Onai cum face acum. Și acum ce trebuie să fac? Trebuie să mă duelez cu ea? Just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Uai, doamne, o să mă bat cu Onai. Da, vedeți acum. Bă, dacă cam așa. Lasă-mă, femeie, să fac și eu. 50, l-am luat. Țeapă. Țeapă. Făcut 50. Ha. Țeapă. O să o lovească pe mea, fii atent dacă nu. A făcut și a 50, mă. There we go. Nu vrei să te faci de râs, draga mea? Hai să-ți arăt cum se face. Așa se face meserie. Și îți mai dau încă o dată. Well done. Watch this. Hai să văd că o dai și pe asta. Dar nu mai dai tu pe asta de 50. Nici mă... Păi ești nebun. Deci trebuie să-mi iasă exact aia de... Trebuie să o bat. Păi ești nebun. Rugați-vă să-mi iasă. Easy. A perfect score. Remarkable. Easy, bă. Bine, băsui. Summoner Scout Winner. Am câștigat, mă. Dar cum să nu? Jucătorii buni tot timpul vor fi... Let us make this a bit more interesting, shall we? Să facem mai interesant. Ce mai face a meu acum? Am mâncat. Va, du-te, bă, de aici să mor tu. Să mor tu ca să... Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Fai. Nu că lovești, fii atent. Bă, dă-te. Bă, poftim. Tot au făcut 30. That is how it's done.
Eu dacă țin efectiv de ea. Ho, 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 animală, Hai de capul meu. Doar asta nu le ratează deloc. Și luat-o la 50. Eu cum o mai bat pe asta? Doar asta mă bate tura asta, ești dai seama de chestia asta? M-a emoționat, vă spun eu ce s-a întâmplat. Na, asta ar trebui să o dea în afară. Dar nu cred eu că dă ea în afară. No, doamne, ce tilimancă-i. Și sigur o lovește, sigur sunt... Eu ești 110, fii atent. Și mie, eu dacă bag 5... Dar nu, că degeaba. Teoretic... Teoretic mie mi-a ieșit 80. Că n-am avut... N-am avut minge, m-a bătut ea tura asta. Dacă mai face joc un cat interesant, mor aici. Very good, both of you. Well done. Ok. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Bă, oricum a fost. To become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. O să fie mai ușor, ok, mă învață. I'm glad you understand. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before Wagadu. My mother received an offer to teach divination here. De la Wagadu a venit în We had Hogwarts. left Uganda and were halfway around the world. Nu era din Uganda, mă. De-aia vorbea așa, aia mai... How big is Wagadu? What is... This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived. Mama, o să trebuia să ne faci rost de o baghetă, aia aștept. Vreau să văd ce baghetă primesc. That's incredible. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite Vreau și eu convenient să if învăț one is fac without magii their fără... wand. I must admit, however, that I am growing quite Uite, fond of profesorul using ăla la wand. noi. It seems very dramatic. Hai să întrebăm, how big is Wagadu? Much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. Dar de ce trebuie să pleci din Wagadu? Stai că n-am făcut eu de prea atent. Overwhelming to me. It always felt like home. Și asta din Wagadu e și mai mare, vă dați seama? Is Wagadu a castle like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Okay. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. Bă, oricum, I do miss Wagadu, e tare, a fost tare, super tare și spelul ăsta. Nu prea vorbesc când nu să... Cați încă încerc să fiu atent și la poveste. Dacă mă apuc să vorbesc, mi-e foarte greu să-și citesc. Ok, totuși sunt curios. Trebuie să vorbesc cu profesorul. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Nu știu, mi-a scăpat că am apăsat prea mult, am tras. Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Și că trebuie să mă pregătească sau ceva de genul. Ok, acum știu și alte... Știu și alte... Uite, poți dau pe el.
Levioso. Accio. Levioso. Accio. Bă, e destul de interesant, doar că e foarte complex tot ce se întâmplă. Hello there. You're the new student, aren't you? Da. Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet Hai să ne you. cunoaștem cu cât mai multă lume, chiar dacă nu poate are boring chestia asta. Eu mă duc direct și fac misiunile, dar You certainly seem to hold your own in charms. poate ajută, poate ajută. That's kind of you to say, hai să zic așa. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Okay. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Am văzut Professor că Ronan. face engleza asta britanică. Ok, hai să continuăm. Unde e a doua misiune? Ia să ne uităm noi pe artă. Deci am făcut una din ele. Așa. A doua este... Deci abia am terminat una. Am făcut cea... Așa, acum facem. Oh, da, let's go. Let's go. Let's go. Acum mergem și facem... alea negre, că asta a fost una de magie normală, din ce am înțeles eu. Și acum am învățat două spell-uri noi. Am învățat-o pe aia care ne ajută să leviteze chestiile. Și acum următoarea au fost asta pe care... Bă, dar am ratat aia de sus. Dar las că o să încerc eu să o găsesc după. Haideți să mergem totuși să vedem ce avem de făcut acum. Să vedem că vrea profesoara să ne vadă sau ceva de genul. Bine, că-s două misiuni diferite. Hai să mergem. Ok. Puteam să ajung direct aici afară dacă știam. Poftim. Mi arată că e un chest aici. Cred că e un chest tocmai în sus. Sau poate jos. Uite o pisică. Măță. Măța. Măța. Draga de ea, măță. Ok. Ți-a plăcut să fii mângâiată. Du-te, bă, de aici, că dai păduchi. Ce, bă? Quest. Weasley after class. What about Dobby. the room, Ar cheamă Professor? Dick pe ăsta. I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Vă dau niște nume ăștia să mor eu. Până îl cheamă Coi, până îl cheamă Dick. Excuse, Deke. Ah, there you are. Ok, ce vrea să iară? Ce am învățat? I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... Da, toată lumea îl laudă prea mult pe Fig, dar Fig nu știu ce-o făcut. Fig m-a învățat basic-ul, să dau așa, bagheta. Trebuie să mergem să ne luăm baghetă, chat. N-a spus profesorul nimica? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the Reticent. details. Adică nu dă Mentioning only a detalii. few spells. Revelio, was it? And Lumos? Da, That's Revelio. correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. Aici In se that învață regard, altfel I've asked your professors to magiile, help ele hasten se your progress învață with some extra assignments. cos, ca să zic așa. What? More work? I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Ok, trebuie să mergem acum. Regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost Deci, on your way here, including seeds, potion recipes, and ei ne spellcrafts. dau supply-urile, adică... And Mr. Ollivander Adică ne will dau connect you with the alea de viață, alea de... wand. poate de mană You've sau de managed your chestii, classes nu știu exact care well sunt with the spellurile. borrowed wand, Și but trebuie you'll să mă find văd the acum magic cu you totul cast with your cu un own profesor wand iară. to be far Și haideți să vedem ce se superior. întâmplă. Hai că nu mai țin, zic că I'm mă duc. eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Dar ea cum își dă seama mâncață-și? Neti sau Sebastian? Hai să luăm pe Sebastian. Pentru că prietenii înaintea I'd like to fetelor. go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a Exact. capable Băi, young prietenii man, înaintea fetelor, and vorba he aia. knows the area. He'll keep you well clear of any of Plus Victor că Sebastian e Rookwood's cu noi, din câte undesirables știu, en în... route. Rookwood?
A rather Natia aia nu e cu unsavory noi. local. Best to avoid him Ba da, and his Natia aia e cu noi, associates, cred că. including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor bine Rona's se vede assignment, geamul your acolo friend will meet nebubuit you de at the nimic. castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Ok. Am înțeles ce avem de făcut. Trebuie să mergem să mă văd cu un profesor și să... A, că deja mi-arată numai bine. Pot să-i dau direct viteză. We'll speak to Professor Ronan to retrieve your first assignment. Ah, there you are. Hai, domn profesor. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would Deci să învăț imagine. magiile, că e As înaintea mea cu Professor magiile astea. Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. What the purpose of the task? Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience. Deci, And these aparent, tasks should trebuie provide să you fac, with just să am that. experiență și să Such fac experiență. experience is invaluable when mastering any new bit Degeaba of magic. învăț mod dacă n-am un pic de experiență. Păi ok, I'll complete that. I'll start on the task right away, Professor. Hai să vedem ce avem de făcut. Deci trebuie să mergem aici, cred că. This is the right area. I wonder where the flying page is. Ia stai așa. Revelio. Uite, Revelio. Pe bun, și asta cum aș putea să... What? Ok. Stai că m-am prins. Lumos. Sau? Nu m-am prins. Deci e asta de aici, e ceva aici. Cred că e și pe partea cealaltă. Nu. Lasă lumosul. Deci collect the flying page near the broken statue. Sunt niște pagini care zboară. Bă, dar cum o... A, stai așa. Aha, nu coace. M-am prins. Ok. Așa, deci așa învăț să folosesc magia cum trebuie. Așa am... A flying page must be around here somewhere. Gata, te-am prins. Mamă, și când mă gândesc că încă mai îs. Hai să vedem. Dar am făcut rost de pagini oricum. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. El m-a învățat Let us magia give the asta. old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Hai să facem magia. Asta e nou. Remember, your wand is a conduit of your magic. Ok. No. Băga-mi-aș. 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 Boom. Ok. Trebuia să apăs prima dată pe X. Ok, hai că am făcut-o. Reparo. Nu spell unlocked. Stai așa, că acum știu despre ce vorbește. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought Până mi-ai it zis too tu, eu accurate deja am and și lashed completat-o, out. mâncați-aș. Gata. Ți-am făcut quest-ul, profesore. Hai să vedem ce am mai putea face. Oh, mi-a crescut abilitățile. Dar dacă eu cresc în level, mă ajută cumva chestia asta? Ia, haideți să vedem. Map, gear, inventory, collections, all post, quest. Ia să vedem care e următorul quest. Avem ceva quest aici care zice talk to ceva cu bătaie. Hai să... nu, hai să vedem aici pe hartă.
Unde-s quest-urile? Uitați unde e un quest. Quest tocmai aici. Ăsta-i. Avem vreun punct pe care putem să-l selectăm? Nu? Exit. No, da, ajungem direct, nu mai trebuie să mai mergem. Hai să continuăm cu misiunile. Că vreau în asta, în ora pe care o am, să fac cât mai multe misiuni. Nu stau la de vorbă, chiar dacă mai stau uneori de vorbă. Mai râdem, glumim, dar tot facem treabă. Trebuie să ieșim afară, cred că. Yep. Ba nu, trebuie să iau pe aici. Ok. Ok. Bă, armurile astea sunt prea caterincă. Când le auzi cum fac. Fac tântâtă. Bă, dar asta mă întreb, sunt reale? Adică astea trăiesc ca celelalte trăiau. Well, fancy meeting you here. Hai, Sebastiane. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Ok. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Ok, trebuie să mergem să luăm de toate. Băi, curtea mare, mâncați-aș sufletul. Hai să vedem ce avem de făcut aici, în afară că trebuie să încarc textura de la hartă. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Ok. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. Oh, am trecut fix pe lângă unul dintre ăla. Trust me with anything. Given dacă trebuie să învăț să fac ceva magie. Cred. Spend a lot of time in detention, do you? Putem să ne fim aici? Just enough to keep me well-rounded. Aparent da. Hai, aleargă. Fă jogging, amici. Dă-i acolo. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Dar ce facem acum, bă? Facem... mergem la Hogsmeade sau ceva de genul. on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. Bă, da, e mare harta. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Da, unde mă duci? Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Ok. Am luat ceva lacewing flies, ceva muște de lacewing. Lacewing, habar n-am ce înseamnă. Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, Uite isn't it? păsărelele. You certainly don't see that every day. Sunt păsărici. Poppy's already seen the hippogriffs. Absolutely. Ok. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, Pădurea hence the interzisă. name. O să intrăm o dată acolo, să știți. Vedem ce e acolo. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. S-o creadă ei că nu o să merg eu acolo în pădurea aia. You can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Ce bă, ce bă, ați obosit? Hai bă, acolo mai repede. Că sunteți de la Slytherin. Hai mai repede. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. Exact. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Cailul Anything you'd ăsta like to share with the class? care nu mai zboară. Perhaps one day. I can't go round Bă, dar e telling you all my imensă, bă. secrets now, Bă, can deci I? harta e imensă. You still haven't O told me how să you iau became so good at dueling. mătura și o să mă plimb de toată harta, mâncați-aș. Să văd cât de departe pot ajunge. I've always thought Thestral's pulling a carriage a bit grim, though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But Unde you've mergi, seen mă? quite Hai. a bit yourself firsthand Hai, too. hai. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Ok.
Ceva animal acolo. Hai vedem dacă trebuie să ne batem cu el. Stai bă, ho. Ho. Uite-te ce e aici. Hei, că sunt un animăluț. Bine, n-am să trag după el, doar nu-s prost la cap. Ok. Hai să mergem. Mr. Moon! He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Caretaker? Că el are grijă de Hello, chestii sau Mr. ce Moon. face? Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and... Right. Leviosa! Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and airy. Deci ne-am învățat astea două. Asta și asta. O să învățăm după asta control. Și putem opri pe loc. Bă, sunt o grămadă de magii. Și toate sunt faine până la urmă. Bă, ce faine sunt să-mi bag picioarele. Da, da, Avada Kedavra. Asta toată lumea și-o dorește să o fac. Asta te distrugi pe loc. Eu sunt curios că nu o să ajung să le învăț pe astea. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Putem să repar copacul ăla, dar am încercat să-l repar, când mi s-a părut că se poate repara. I've never seen Mr. Moon in such a state. Stai așa. Mr. Moon is Akio. My sister Anne thinks he's lovely. I'd say he could improve a bit as a Ok. Am luat niște moonstone. Oh, is your sister Maybe ajută. She is, or rather, she was. Am încercat să She's văd. not well at the moment. A, uite, but she'll be Homesgate. better Hai să soon and vedem back at Hogwarts. Hogsmeade. Hai să vedem ce e aici la Hogsmeade. Bă, da, imens, bă, deci la Harry Potter nu era atâta, mă, mâncați așa, nu era Hogsmeade și astea. Bă. Uite pe unde te pune să mergi, frate, mâncați așa sufletul. Și de aici, cred că de aici o să ne luăm. Bă, chat, cred că acum mergem să luăm baghetă, că zicea ăla de o baghetă ceva pe care trebuie să mergem să o luăm. Și cred că aici la Hogsmeade trebuie să mergem la... Honestly, if one could bottle the magic of this place, I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Revelio. We all flock to it like moths to a flame. Ok. Și că sunt deja la destinația mea. Asta mă ajută să-mi... Să aflu unde trebuie să merg. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Da, v-am spus că trebuie să mergem să luăm baghetă. Hai să vedem ce baghetă luăm. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Ok. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Ok, deci trebuie să mergem, hai să intrăm pe hartă și să vedem ce avem de luat. Cred că eu apăs pe ăsta, dar nu-mi intră în hartă. Ok. Și eu acum trebuie să mă duc să iau de toate. Ce sunt astea? Deci astea sunt baghetele. Ollivanders. The Homesmade map shows and points of interest. You can track of this. Da. Book and pick. Data sunt două diferite. Uite, una aici. Asta de ce? A best supply shop to stock latest and greatest the beast to buy products. Aici. A branch of the renowned wand shop. Ok, deci așa. Especially bookshop with rares that fulfill the promise of its name. Mamă, dar merg peste tot, mă, ești nebun la cap. Set... Nu, hai... Dar de fapt nu. Hai să intrăm peste tot până la urmă. Doar nu degeaba sunt magazinele astea aici. Stai că nu știu cum să intru aici. Ai încuia... Mamă, mâncați așa, nici n-am voie peste tot. Până unde am voie, mă? Stai așa. Mi-a arătat. Deci asta au spus. Au... Nu, stai. Mâncați așa, dar eu nu știu unde trebuie să merg. Cred că la astea de aici nu mă pot. Pot să fac haircut. Dar nu știu exact ce am de colectat. A, uite că mi-arată, mă, mâncați așa. Acolo jos mi-arată. Da, mă, v-am zis că... Ok. Hai să vedem. I'll be right with... Ah, it's you.
just a moment, please. Și că, tu ești, mersi. Și eu și tu ești tu. Hello, Bun. sir. I'm looking For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Cum adică no, not you? Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here. Dar de unde știi? Give this one a try. Și nu-i bună, stai să vezi. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Hai. A, tu nebună. Bum! Înapoi. Nu-i Well, this isn't a good match at all, is it? Uite, mai bine. We'll find you something, not to worry. No, not you. Vede pe aia verde acolo. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Hai să încercăm pe asta. Dar nici asta nu o să fie bună. De obicei cam a treia oară merge. Dă-i. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. Nu-i bună. This is proving to be trickier than I had anticipated. E mai greu decât o anticipat, dar o să găsească el ceva. Where are you? Perhaps you? Și o vede sus, zice. There you are. Aia ești. Și asta cred că o să fie, sunt convins. Că de obicei a treia oară cu noroc. I think you might be the one. Here. Take it. Hai să vedem, fără frică. Pe sigur asta e. Natural grey. Băi, putem schimba. Stai un pic. Mamă, putem customiza. Ce tare. Ce tare. Ne lasă să o customizăm cum vrem noi. Bine, nu vreau să fie una urâtă, vă dați seama. Vreau să pară așa că e puternică, că are ceva special. Dar aici ce? Natural grey. Pier. E luat din păr. How intriguing. O să luăm din... Uite, o să luăm wood type hazel. Nu știu exact ce. Flexibility, slightly welding. Curious indeed. Unyielding. Slightly unbegging, rigid, stiff, solid, hard, brittle, pliant, wibbly, suplu. How intriguing. Foarte flexibil, o să zic. Quite bendy. O să o pun la fairly, nu, la very flexible, iar la length 14.5 inches. Cât de lungă se poate? 14.25, 14, 13. O să o facem mai scurtă. Aici o facem cât de lungă se poate și o să fie foarte flexibilă. O luăm așa, nu știu. How intriguing. Walnuts, sycamore, nu știu care, spruce, silver lime, rowan, redwood, red oak, poplar, pine, pear, maple, laurel, larch, hornbeam, holly, hazel. Lăsăm hazel-ul. Eu știu ce face, bă, hazel e aici. How intriguing. Sau asta, așa. Gata. Așa o las. Și să vedem aici ce mai are. O dragon heart string. Dragon heart string that serve as the core of a wand known for producing powerful magic, consistent sau a great range. No, eu vreau putere. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. Ok. Ok, trebuie să mai văd încă o dată să mă asigur că o vreau pe asta. Să nu mă răzgândesc după. Sau pot să iau cum avea Harry Potter pe asta.
O avea pe care? Harry Potter când a câștigat ultimul război? How intriguing. Pe asta o avea, ceva de genul. Nu avea pe asta. Da, lui cred că i s-ar potrivi, cred că asta i s-ar potrivi lui. Și una așa pe alb. Nu, nici chiar așa. Nici chiar așa. Da, asta pot să le las înapoi, că nu contează astea prea tare. Nici asta. Deci așa se cheamă. Hazel Dragon Fairy Flexible 14 Ringed Pale Brown. Așa o las. Sau dacă o iau așa. Nu, că așa e așa arată foarte întunecată. Așa cumva. Dar și asta arată. Și asta arată interesant. Asta nu arată nașpa. Nu, una din astea două. O să merg ori pe asta, ori pe asta. Dar cred că o să merg pe soft spiral. Așa merg. Nu iau clasică, că nici clasică nu merită. Gata. Asta-i. Asta e bagheta. What do you think? Asta e bagheta. Te-ai zis cum minează dintr-o dată. Asta e, mă. Extraordinary. Extraordinar. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Super, super. Am găsit o baghetă chiar faină, tare. E fain că poți să customizezi astea super fain. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. Ok, and the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly să mergem să... Bă, am făcut multe lucruri partea asta a jocului, a episodului. Am învățat niște trucuri de magie noi, ceea ce au fost super bune. Gata. Avem un chest, mi-a dat o poțiune de magie, frumos. Wow, și acum am pe asta. Da, mi-a schimbat-o. Bun. Acum ala de potion-uri. Hai să vedem la ala de potion-uri unde trebuie să merg. Aici trebuie să merg. După aia la ala de fix de lângă. Hai că o iau la viteză, o leacă. Că avem o leacă de mers până la ăsta. Vedem ce avem de la de aici. Welcome to J. Pippin's Potions. Okay. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Deci el a zis că s-ar putea să-l decunoască undeva și noi am zis că ai prima oară când am venit aici. And this is J. Pippin's Potions. Aici învățăm Potions for all ailments. Okay. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. Da, da. I set your things aside immediately. I suspected if you're Bă, dar ce are like acolo în I was spate, at bă? your Ce age, e aia you'd acolo? Cum want your face el potion poțiunile? supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. Okay. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Hai să vedem ce trebuie să facem. Acum trebuie să facem ceva What can I do poțiune. for you today? Ok, deci trebuie supply-urile astea. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Bă, sincer,
Nu știu dacă pot să le... Nu, ca să nu se pot vinde, se pot numai combatori. Dar scumpe, bă, n-am eu dat, n-am eu atâția bani. Și nici nu sunt nebun, ce s astea? Haine? There has no magical properties? Păi nu, mulțumesc. Ok. Am fost și aici. Găsim vreun chest? Oh, găsim chest. Am găsit ceva gloves, care arată mult mai șmecher. Adică nu știu dacă neapărat arată mai șmecher, dar... îs faine și astea merg. Ok. Vedem unde mai am de mers în două locuri. Odată... unde mai am de mers? Odată aici. Și unde mai am de mers, mă? Că nu mai știu. Ok. Aici trebuie să merg mai bine, că sunt aproape. O iau la pas și iau celălalt și după aia trebuie să mă întorc. Te vedem ce avem de la... Ia că se vorbește foarte mult în joc. Hello there. Uite, acum trebuie să vorbesc cu ăsta. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not Bravo. everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neat. Hai să vedem, asta trebuie să-mi dea ceva semințe din ce am înțeles pentru... Cred că pentru poțiuni, pentru că am văzut că au luat ceva supply-uri și acum luăm semințe și probabil că vrea să ne facă ceva poțiuni ea. Dar haideți să vedem ce vrea să facă. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Ok, cred că la fel trebuie să le luăm. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Momentan nu am ce ca să zic că pot să-ți iau, așa că îmi cer scuze. Revelio. Vedem, găsim vreun chest pe aici? Opa. Bă, ce-s prost să nu cior de ales o leacă. Că nu suntem români până la fi... Bă. Stupaci. Nu știu dacă pot să not. Uite. Accio. Pe ce-mi coace? Bă, știi care e problema? Am ajuns aici jos și nu mai știu cum să cobor. Dar aparent am eu rezistă la până moare de la apă, așa că ne-am descurcat. Am văzut o pagină și am zis că... Uite că am fost aici. What do you up to now? Ce vrei, mă? Lasă-mă în pace. Ok, hai să ne uităm să vedem. Și primesc ceva XP-uri din ce am văzut. Și trebuie să mă duc clasa de jos de acum. Asta mi-aduc aminte, sigur. Ok. Hai să o luăm la pas. Să vedem unde ne duce de data asta. Nu, putem intra și aici. Măi, eu nu înțeleg de ce le-au făcut pe astea. Sunt convins că o să trească să vin mult mai... Bă, dar pardon, se zice. Stați în mijloc, aici nu faceți nimic. An inquiring mind. Ia să vedem, însă cine să ne văd ceva carte. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Okay. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. Okay. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I too see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want. Vrea să ne facem noi propriile ingrediente și după aia să ne facem noi poțiuni. Vrea să ne învețe. Ok, let's look at what we have, shall we? If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my iau, dar nu am... Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Adică... dar o să pot să-i vând itemele astea, ești nebun la cap.
Acum am văzut chestia asta. Font. Păi am putea vinde itemele când le primesc. Asta e 60, dar îmi dă ofensul mai mare și o să le folosesc. Chiar acum o să le pun în mână, că sunt mult mai bune. Avem ceva nou aici în inventar. Avem astea care, na, trebuie să vedem ce fac până la urmă. Am văzut că la gear mi-o dat mănuși care îmi cresc ofensul. Să am ofens 4. Asta n-am acum deloc, cu astea am ofens măcar. Chiar dacă sunt mai... Hai să zic mai urâte. Că sunt cam urâte dacă mă întreb pe mine. Ok. Ok, altceva nu mai am ce să fac. Hai să ne întoarcem. Am terminat Miss Sebastian. Hai după Sebastian. Băi, dați vedem, asta poate are vreun... Ia ta așa. Ia zi, patroane, ai vreun chest pe aici? Uite câte chesturi în ceantă. Uite aici câte... Da, aici, la asta, în interior, ești nebun la cap. Ha! Collect field guide din pasaj. Am făcut ceva challenge. Și probabil că o să-mi dea ceva pentru challenge-ul ăsta. Collection updated. Ok. Văzute ceva șmecherie. Cum văd și aici de fapt. Uite, uite. Alt. Mă, tu crezi că eu sunt prost? Mamă, și îmi dă super mult level up. Și cred că la level up-urile astea primesc chestii, vă dați seama. Da, cred că pot să-i dau o bucată și să... Am crezut că pot să-l sparg. Dar aparent e și adevărat că e împotriva magiei, deci... Teoretic, da, n-are cum. Hai, zicem că am luat atât. I officially have all of my supplies. Am luat tot. Excellent. Did you get what you needed from your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Hai să vedem. Bă, leu. Se întâmplă ceva. Se întâmplă ceva. Uai, leu. Cațaș. Cum a ajuns să stai aici, mă, ești nebun? Dar nu știu cum o să-l bat pe ăsta. Pare rău. Ok. O să sune, dar... Pot să răspund. Hai să vedem ce facem. Trebuie să facem ceva. Dodge. Ok. Deci teoretic trebuie să dau dodge. Și fac, trebuie să mă bat cu el, efectiv? Dar stai că avem... Opa, opa! Are we weakening him at all? Keep at it! We'll wear him down eventually. Confringo! Levioso! Opa! Ferește-te, bă! Opa! Ferește-te! Ce bă, ce e aici? Bă, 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 bă! Ce zice? Zice de ceva? Opa! Opa! Bă, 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 ce Dumnezeu trebuie să fac? Trebuie să mă bat cu ăsta! Dă-i, băi, dă-i pe asta, dă-i, distruge-l, bagă-ți picioarele în el. Grijă! Jos, jos! Hai, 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 hai! Hai, hai, oleu, oleu! Ok. That's right, you lumbering lout. He's bolted. A few more hits should do the job.
Mă dau pe toate părțile pe aici, nebun la. Hai că-l batem. Acum, mamă! Nu l-am văzut venind pe idiot. Opa, opa, opa. El are o treabă cu mine. Nu înțeleg ce treabă ai cu mine. Dă bă pe ăsta, ești nebun la cap. Dă-mă pe el. Dă-i acum, dă-i acum, dă-i acum. Scoate-l din joc. Wow. Ce-a fost asta, mă? L-am distrus. Bine, bă! Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Vai, nu spune că acum trebuie să mă apuc să-i fac astea înapoi. Du-te, bă, de aici, bă. Reparo. I'll go and see what he wants. Mâncați așa că-s multe, uite aici. One less thing for Officer Singer to worry about. Cum, bă, că am ales? Mai ies? Mai ies, uite. Reparo. Hai, repară și fac. Lucky they didn't do more damage. Și pe jos nu mai pot să repar. Și nici că mai îmi bat cap. A, e pisica, am mâncat iar pisica, ce idiotă-s. Măța! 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 Ce toarce, drăgușoară. Ce mai sunt, mă, că mi-apar aici două chestii pe hartă. Bun, și mai era aici, ăsta mare. Mâncați așa pe ăsta. Să vezi tu cum desconstruiesc tot. Atât, gata. Hai că am reparat ce a fost de reparat. Să intrăm aici acum. Mr. Hill was just singing your praises. Gata. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you Trebuie deserve consumații, all că the aici spune learning. ceva de But I can offer you something îmbrăcăminte. much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Okay, thank you, sir. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Și acum cine dă, teoretic? Ne schimbăm? Plenty for your perusal today. Oh. Take your time. Frumos! Mamă, și ne putem lua haine. Wow! Hai să vedem. Da, da, știu. Știu de unde trebuie schimbat. Mulțumesc frumos oricum. Avem o fence acum mare. Bă, dar avem o grămadă de chestii aici. Am mâncat să-și sufletul. Costă 500. A, țeapă. Uite, pot să-l vând pe... A, dar asta nu valorează. Asta valorează 30. Deci ăla nu valorează, mâncați așa. Vreau să-l cumpăr. Adică sunt unele iteme de aici care cred că ajută destul de mult. Adică, na, uite, asta e legendar. Să iau una dintre asta legendar ar fi mai mult decât top. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you?
Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. Ok, fraților, cred că ne vom opri aici cu acest videoclip. Pentru că eu consider că am făcut în mare cam tot. Sper că vă place acest videoclip. Dacă mai doriți clipuri cu acest joc minunat, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați și să activați clopoțelul ca să fiți informați de câte ori vă mai posta. Eu am fost Tudor. Cum deschid acest chest? Te rog, explic. Accio. Are ochii deschiși, trebuie să fac mă ceva. Revelio. Trebuie să fie mă ceva la chestul ăsta. Uite mă unde se plimbă pagina aia nenorocită și nu pot să o iau. Tu-i pagina ei. Bine, fraților, o să ne oprim aici cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă mai doriți episodul, nu uitați să apăsați un like și să vă abonați, să activați clopoțelul ca să fiți informați de câte ori vă mai posta. Eu am fost Tudor și noi, desigur, ne vedem data viitoare. V-am pupat!